Salutare, salutare, dragilor! Ce mai faceți? Astăzi vom face un șamponel, un șampon natural cu cafea, zahăr brun și extract de aloe vera. Haideți să vă spun de ce ingrediente avem nevoie pentru a realiza acest șampon natural, foarte, foarte bun pentru părul și scalpul nostru. Acum o să vă spun câteva proprietăți ale ingredientelor pe care o să le folosim, dar mai întâi haideți să vă prezint ingredientele. Eu aici am 200 de mililitri de bază pentru șampon sau șampon neutru, dar voi puteți să utilizați șamponul pe care îl folosiți zilnic sau șamponul vostru preferat. Mai avem nevoie și de o lingură de cafea naturală, cafea Nes, în acest caz, o lingură plină cu vârf de zahăr brun organic și eu mai am aici 20 de mililitri de extract de aloe vera. Dacă nu aveți extract de aloe vera, puteți să folosiți două lingurițe de gel de aloe vera. Bun, acum haideți să vă spun câteva proprietăți ale ingredientului principal acestui șampon și anume cafeaua. Cafeaua, pudra de cafea conține cofeină, care este un foarte bun tratament pentru căderea părului. De asemenea, cafeaua este cunoscută pentru calitatea de stimulare a foliculilor, precum și de inducerea creșterii unui păr mai rezistent. De asemenea, cafeaua stimulează creșterea părului. Când îți speli părul cu cafea, aceasta stimulează foliculii, astfel încât părul va crește mai repede. De asemenea, cafeaua îmbunătățește textura părului. Când este aplicată pe păr, cofeina este absorbită direct de folicul, iar aceasta face ca părul să fie mai lucios, mai moale, încă de la prima folosire. Alt ingredient pe care o să-l folosim astăzi este zahărul brun. Eu am aici zahăr brun organic. Zahărul este o adevărată minune, deoarece are un efect anti-inflamator și echilibrează scalpul. Ce mai face zahărul? Ajută la creșterea părului, la îndepărtarea mătreții. De asemenea, hidratează și netezește cuticulele afectate de acțiunea factorilor de mediu. Dă elasticitate și strălucire părului. Iar aloe vera, eu am aici extract, dar cum vă spuneam mai înainte, puteți să folosiți și gelul de aloe vera. Este foarte hidratant, curăță părul și scalpul foarte delicat și hidratează intens în timpul spălării. Extractul organic de aloe vera oferă mai multă flexibilitate, volum și strălucire părului. Așa că toate aceste componente aduc o grămadă de proprietăți acestui șampon. Iar acum o să adăugăm toate componentele aici în baza pentru șampon sau în șamponul vostru, cum vă spuneam, pe care îl folosiți. Șamponul pe care îl folosiți sau șamponul vostru preferat, care vă place cel mai mult. Acum amestecăm foarte bine ingredientele. Cafeaua și zahărul brun sunt bombă pentru păr. Au foarte multe beneficii, să nu mai spunem de aloe vera, atât gelul de aloe vera cât și extractul. Bun, șamponelul este gata. Haideți să îl punem și într-un
recipient. Aici am eu un recipient. Așa. Aici am eu șamponul de cafea și zahăr brun cu extract de aloe vera. Cum folosim acest șampon? Îl folosim de 2-3 ori pe săptămână. Masăm foarte bine scalpul și părul și lăsăm să acționeze timp de 5-10 minute. După câteva folosiri o să vedeți și rezultatele. Bun, dragilor, nu mai lungesc tutorialul. Acesta a fost șamponelul cu cafea și zahăr brun. Sper să vă placă, sper să-l probați. Dacă aveți comentarii, îmi lăsați în YouTube, în secțiunea de comentarii. Eu vă răspund cu plăcere. Vă pupălesc și ne auzim la următorul tutorial. Ciao, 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 ciao!